Ne-am întors în direct, cei patru generali sunt alături de noi, adică de dumneavoastră acasă. Vă reamintesc, l-am întrebat pe domnul Radu Teodoru, general de aviație, cum vede domnia sa o posibilă și unii spun iminentă în timpul lunii acesteia, februarie, invazie rusă peste frontiera Ucrainei, un act justificat istoric, un act de agresiune. Domnul Teodoru, vă ascultăm. Comentați dumneavoastră. Foarte clar. Axa celor trei mări include în bună măsură Ungaria, România, Serbia și cu Bulgaria. Aceste țări își văd de interesele lor înaintea intereselor NATO. Și bine fac. La granița noastră estică nu are ce căuta Ucraina la gurile Dunării. Ea trebuie să stea acolo la ea acasă, dincolo de... Vedeți, lucrurile la mine sunt foarte, foarte simple. S-a făcut aici o întreagă teorie în legătură cu o problemă cardinală de viață și de moarte pentru poporul român. Nu Parlamentul poate hotărî într-o situație limită, ci numai un referendum al poporului român. Doi la mână. Spatele strategic al NATO este putred. Europa este în plină efervescență. Nu ne putem fixa pe interesul nostru la Carpați fără să privim care este spațiul spiritual, economic, militar al Europei contemporane. Nimeni nu votează în Europa, mai în afară de guverne subordonate regimului actual de teroare sanitare. Domnul Teodoru, vă mai întreb ceva înainte să merg către ceilalți trei generali. Vă întreb așa, domnule Teodoru, politica Bucureștiului în ultimii 32 de ani de după Ceaușescu față de Moscova a fost una proastă, una bună sau una liniar la mijloc? O politică proastă pentru că nu se pot rupe unilateral niște relații care sunt stabilite de istorie, de situația noastră geografică, de istoria noastră, indiferent ce greu contențios există româno-rus. Contenciosul ăsta trebuie rezolvat pe cale diplomatică, nu cu ciomagul. Bun. Domnul Troncote, de ce dădeați aprobator din cap? Pentru că are perfectă dreptate, domnul general Teodor. Are perfectă dreptate. Noi am trecut de la o politică de, hai să zicem în termeni diplomatici, de distanțare de Moscova, promovată de regimul lui Ceaușescu, la o politică anti-rusească, ceea ce este de-a dreptul ridicol, e în contra tradițiilor noastre istorice. Noi am avut graniță cu Rusia, ne-am înțeles cu Rusia, au fost perioade când Rusia a fost putere garantă alături de alte mari puteri ale Europei. Și au garantat, să spunem așa, integritatea principatelor române. Rusia l-a recunoscut pe principele Carol, domnitor al principatelor române, pentru că ele s-au unit, dar doar pe durata domniei lui Alexandru Ioan Cuza. A fost un moment de excepțională inspirație
a clasei noastre politice cu Brătianu, cu Cogălnicianu, ca după dubla alegere, după reformele făcute de Cuza, să aducă și prințul străin, iar țarul Rusiei vorbea cu excelență față de Carol I. Deci aici s-au respectat, dar încă o dată trebuie și noi să-i respectăm pe ei. Nu înseamnă că trebuie să stăm în genunchi cum am stat în perioada comunistă, dar nici să le arătăm mușchii la fiecare eveniment internațional. Noi tot ne place nouă să spunem de 68 ce curajos a fost Ceaușescu, dar noi am avut și alte momente la fel în care am înfruntat pe ruși. Spre exemplu, 1967, cu un an înainte, cu o zi înainte să se termine războiul de 6 zile între Israel și Coaliția Țărilor Arabe, la Moscova i-a adunat pe toți Brejnev, toți liderii, inclusiv reprezentanței guvernului român, și au spus gata, rupeți relațiile diplomatice cu Israelul. Singura țară care n-a rupt relațiile a fost România. Eu zic că a fost un afront mare de tot, mai mare decât discursul lui Ceaușescu. Cred că atunci, dacă nu greșesc... Dau încă un exemplu, domnul Barbu, vă mai dau un exemplu, iarăși un afront, care nu se face așa ceva, mai ales în diplomație, între țări aliate și... Totuși România se vede foarte greu cu lupa pe harta lumii, da? Când te uiți la Rusia. Deci în 1978, în noiembrie, la Moscova, i-a adunat iarăși Brejnev să le explice prietenilor din tratatul de la Varșovia care e noua doctrină militară a Rusiei și a spus noi vom fi primii care vom lovi nuclear. Și Ceaușescu s-a dus la tribună și a spus, domnule, dar asta nu e doctrină de pace. Adică la ei acasă i-a insultat, putea să stea liniștit, putea să spună, domne, noi ne gândim, putea să fie mai diplomat, dar întotdeauna și-a încordat mușchii și de-aia a sfârșit cum a sfârșit. Domnul Grumaz și domnul Bălăceanu, o provocare foarte tare. Doi generali, unul de 94 de ani, și unul făcător de ofițeri de contraspionaj și de secret, cum să zic, în folosul țării, cum e profesorul Troncotă, spun ce ați auzit. Care e părerea dumneavoastră, care sunteți evident amândoi? Sunt evident conesori și susținători, au pus și umărul la ceea ce înseamnă prezența României în NATO de adevărate, la domnul Grumaz. Deci eu stau și nu mă gândesc la chestiunea cu Israelul, pentru că aia a fost o notă normală a politicii comuniste de la vremea respectivă. Noi aveam o deschidere către Statele Unite și era normal ca să facem ceea ce am făcut la vremea respectivă, sprijinind într-un fel Israelul și găsindu-ne în zona Orientului Mijlociu prieteni, ceea ce asta ne-a favorizat prin schimburile de economice pe care le-am avut de-a lungul timpului. Dar eu mă gândesc la altceva. În 2001 a fost o întâlnire între Bush și Putin, care ne-a oferit nouă locul de negociator cu Rusia, între Occident și Rusia. Ori acest loc l-am pierdut cu dragoste și multă aplecare și am lăsat pe unguri acum să ia acest loc de negociator între Occident și Rusia. Pentru că Orban, așa cum este el, poate puțin plăcut de unii de la Bruxelles, Orban face o negociere la ora actuală între Occident și Rusia, ceea ce este extrem de important. Urmează negocierea de mâine a lui Erdogan, pe care o va avea cu Zelenski, probabil încercând ca această negociere să împace ceea ce înseamnă Ucraina, și pentru că Zelenski a fost ales să facă pace cu Rusia. Ori asta nu înțelege lumea. Zelenski n-a fost ales să facă război. A fost ales să facă pace cu Rusia, ori el la ora actuală nu s-a îndepărtat de acest obiectiv.
iar problemele care se ridică în Ucraina la ora actuală sunt mult mai complicate decât... Eu nu văd război acolo, sincer vă spun, nu văd război. Acolo văd o lovitură de stat până la urmă, deja primele elemente au început să apară. Adică spuneți așa, domnul Grumaz, la Kiev va fi schimbată conducerea, se va pune una pro-moscovită și se va evita războiul. Exact. Da, exact. Oameni buni, aceasta este harta despre care au făcut vorbire invitații, harta unui posibil atac către gurile Dunării, către brațul Chilia, către Sulina, către zona deltei Dunării, de la Crimea, deja anexată în 2014, după cum știți, către România și sudul Moldovei, dispărând de pe hartă partea asta de Ucraina, iar ce vedeți aici este deja teritoriul controlat militar de oamenii domnului Vladimir Putin prin celebra armată a 14-a care staționează în Transnistria de ani de zile. Domnul Bălăceanu. Lecțiile istoriei ne învață. În iunie 40 am pierdut din teritoriul românești și prin decizii politice peste capul nostru, am pierdut nord-vestul Transilvaniei, am pierdut sudul Dobrogei, dar Basarabia am pierdut-o printr-o invazie militară a Federației Ruse. În România A Uniunii Sovietice. În România s-a creat doctrina războiului întregului popor, s-a dezvoltat industria națională de apărare, echipamente militare încă le folosim la ora actuală, de la transportoare, la corvete, la o fregată, la avioane, pentru că s-a întâmplat momentul invaziei militare a Cehoslovaciei în 1968. Iată deci că noi am dezvoltat o industrie de apărare și un sistem de apărare teritorială, nu datorită agresivității NATO, ci datorită agresivității URSS împotriva unui stat socialist la vremea respectivă, Cehoslovacia. Sunt două lecții ale istoriei de la care trebuie să învățăm. Pe de altă parte, sigur că da, trebuie să dăm cezarului ce al cezarului. Influențele pe care le putem recunoaște, pozitive ale Imperiului Țarist, regulamentele organice, primele regulamente în armata română înaintea celor franțuzești au fost cele rusești. Contribuția pe care Imperiul Țarist, armata rusă, a avut-o în primul război mondial, dar este o recunoaștere istorică, în condițiile în care avem lecțiile aspre ale istoriei, așa cum se întâmplă acum în relația cu Ucraina, s-a întâmplat în istoria României, realizându-și politica externă a URSS-ului la vremea respectivă, prin folosirea instrumentului militar. Vă întreb așa, totuși, domnul Bălăceanu, vă întrerup o secundă. Reacția cea mai bună a fost a momentului 68, când am realizat că trebuie să ne construim propria apărare. Vă întreb așa, totuși, direct, domnul Bălăceanu, că vă știu deținător al răspunsului. Cum priviți ca o alarmantă alertă trasă de profesorul Troncotă și de generalul Teodoru faptul că relațiile, în opiniile domniilor lor, relațiile pe care Bucureștiul le-a dus cu Moscova de după Ceaușescu, nu au fost în folosul României și au fost niște relații greșit duse din punct de vedere diplomatic și geopolitic, sau, mă rog, geostrategic, cum vreți. Poate se putea face mai mult în privința unor relații economice, deși consecințele nu sunt pozitive. Adică firmele rusești au falimentat mai mult ceea ce au cumpărat din România. Puteau să fie discuții legate de istorie, de recunoașterea de ambele părți a adevărului istoric, însă este greu să ai o relație cordială cu Federația Rusă, respectiv cu RSS-ul ca trecut, în condițiile în care ai pierdut din teritoriile tale sau ai gândit în 68 că poți pierde, tocmai prin intervenția militară a URSS-ului la vremea respectivă. Se reeditează acum prin Federația Rusă folosirea instrumentului militar pentru, în etapa actuală, obținerea unor obiective ale politicii externe. Dar în viitor este vorba de extinderea sferei de influență. Domnul Grumaz,
Haideți să lăsăm un pic și pe domnul Grumas, că și domnia s-a vrea să intervină. Sandu, aceeași provocare și către tine. Cum vezi spusele profesorului general Troncotă ale generalului Teodoru în contextul situației de la nord-estul României? Într-adevăr, așa este. Puteam să facem mai mult. Dar politica este asta care s-a derulat. Am făcut atât cât am putut, am avut conducători diferiți, fiecare și-a pus amprenta asupra politicii pe care a desfășurat-o, am avut miniștrii de externe care au fost aplecați la problemele României sau care au fost aplecați la problemele personale. Este o chestiune care nu ai cum să o reglezi decât dacă ai cumva în spate o politică foarte clară pe care fiecare, indiferent de partid, o urmează. Uite-te, te uiți la unguri, domne, sunt un exemplu, domne, ei își văd de interesul național. Domne, de la Sandu, iartă-mă, domnul general, am obosit, domne, la alimente, ungurii sunt model. La plafonarea prețului la motorină sunt model. La relațiile cu rușii sunt model. La relațiile bancare cu populația unde au plafonat... Asta este, n-avem ce să facem. Asta este situația. Trebuie să învățăm. Sunt lecții care se învață. Ei le-au învățat de la alții. Nu le-au inventat. Asta trebuie să facem și noi. Trebuie să învățăm. Trebuie să ne școlim oamenii în afară, să-i aducem și să-i punem. Nu să-i expediem din țară în momentul în care au terminat o școală. Fii atent ce te întreb, Sandu. Te rog. Și apoi mă întorc către domnul Troncotă și către domnul Teodoru. Te întreb așa. Venirea la București a ministrului apărării al Statelor Unite cu o zi înainte ca generalul Ciucă să fie antamat ca viitor premier, actual premier al țării, arată că americanii au la București un cap al guvernului pe plăcerea și în favoarea lor care să fie util României în perioada care vine, sau e pur și simplu o altă etapă într-o politică greșit dusă cu Federația Rusă? Nu, deci nu este o altă etapă, pentru că premierul Ciucă a fost propus de Klaus Iohannis înainte de a veni secretarul apărării american la București. Cu o zi înainte. Credeți-mă că mă pricep un pic la presă și la mesaj politic, poate mai bine un pic ca dumneavoastră. Cu o zi înainte. Soluția a fost luată mult înainte. Eu vă spun pentru noi, pentru prostime, nu pentru dumneavoastră conesiorii. Noi prostimea l-am văzut pe șeful armatei, ministrul apărării al Statelor Unite venind la București cu mâna pusă pe umărul lui Ciucă, cu o zi înainte ca Ciucă să fie propus de premier. Punct. Deci este o soluție pentru o situație de criză la ora actuală. Dacă n-ai o clasă politică care să fie pregătită pentru astfel de situații, asta este o soluție pentru o situație de criză. Că e bună, că e rea, nu știm acum. Vom vedea la peste un an de zile să vedem ce se va întâmpla. Da, domnul Troncotă și apoi o să merg către domnul general Teodoru. Vă ascult comentariul pe această temă pe care ați provocat-o, ați deschis-o. Da, aici trebuie să fac un mic comentariu politic. Din punctul meu de vedere, a fost o mână de ajutor și foarte bună mână de ajutor, chiar oportună, dată președintelui Klaus Iohannis. Să nu uităm, chiar cu un an înainte, după ce a demisionat domnul Orban, cu tot respectul, domnul Klaus Iohannis l-a lăsat la conducere domnul Ciucă, au sărit liberalii de teapa lui Orban, care ați văzut ce politică falimentară au dus, nu numai față de statul român, dar și față de tradiționalul și marele partid național liberal. Și era normal ca americanii să intervină, să zic, bă, nu-l putem lăsa pe omul ăsta singur, pentru că zrechini ăștia politici care intră și strică jucăria, cine strică și nouă. Ia, haide să-l sprijinim pe Ciucă al nostru și o să vedeți că o să fie bine. Și o să vedeți că, într-adevăr, eu cred în chestia asta, că o să fie bine. Adică trebuia și președintele sprijinit și nu trebuia lăsat singur. Domnul Teodoru, mă auziți? Vă aud. În opinia dumneavoastră, peste cât timp vom avea o soluție la criza din nordul țării, criza ucraineană, și care va fi finalul pentru România, domnule general? Știți
zis ce se întâmplă, e foarte greu să faci asemenea pronosticuri dacă n-ai o sumă bogată de informații. Cred că se va stinge de la sine, nu va exista, nu vor trece la o operație militară pentru că este o aberație să credem așa ceva. Trebuie să ne concentrăm pe propriile noastre probleme și să nu mai provocăm cu țifne absolut gratuite. Ia ridicați-vă într-un elicopter la 10.000 de metri și uitați-vă și spre est și spre deșea, vedeți dacă cumva zăriți hotarul de răsărit al Imperiului Rus. Am înțeles. Întrebare ce punctuală, domnul Teodoru, întrebare punctuală cu răspuns monosilabic, dacă vreți. Cu da sau nu, va invada armata Moscovei Ucraina și dacă da, în ce perioadă de timp? Dacă nu, nu. Nu, domnule, nu începe nimica. Mulțumesc mult pentru punctul de vedere. Aceeași întrebare punctuală celorlalți trei general, dar cu răspuns monosilabic. Va invada Federația Rusă, atenție, peste trei zile încep jocurile olimpice la Beijing. Asta nu o spun, o spun în context, nu are nicio legătură, n-am trecut la rubrica sport. Domnul Troncotă, va invada armata lui Putin Ucraina și dacă da, când și cu ce efect pentru România? Eu zic că Ucraina e deja invadată. Problema este care va fi punctul final al acestei invazii. Care va fi, domnule general? Din punctul meu de vedere, va fi în momentul în care armata sau dispozitivul ăsta strategic de învăluire își va realiza obiectivul strategic fundamental, să scoată Ucraina din area de interes a NATO. Domnule Bălăceanu, aceeași întrebare. Va trece armata lui Putin granițele recunoscute acum? Atenție, recunoscute acum înseamnă și Crimea, că n-a fost nimeni de acord cu anexarea cu japca, cu forța a Crimeei. Vă ascult, domnul general. Nu, exceptând un scenariu similar invaziei Georgiei, când mișcările separatiste și atacurile armate asupra forțelor militare georgiene au determinat decizia președintelui Șașcalvili de recuperare a teritoriului Osetiei de Sud prin intervenție militară, motiv pentru Federația Rusă să invadeze aproape jumătate din Georgia. Un asemenea scenariu s-ar putea aplica în Donbas, dar cred că Ucraina va evita să folosească la rândul ei forța militară pentru a-și menține prezența, care oricum este extrem de relativă, în Donbas. Să vedem ce se va întâmpla și după încheierea exercițiului Allied Resolve din Belarus. Probabilitatea, are dreptate domnul general Teodoru și îl salut cu tot respectul, este greu să știm când se vor retrage, dar cu o anumită probabilitate, după încheierea exercițiului din Belarus și în continuarea unor discuții inclusiv legate de conținutul scrisorii pe care nu-l știm administrației americane către Putin, vom asista la retragerea trupelor în cazărmi. Asta nu înseamnă că instrumentul militar, că forța militară nu va fi folosită și în perioada următoare pentru ceea ce va reprezenta acest obiectiv al Federației Ruse. Nu Ucraina NATO, nu Ucraina în Uniunea Europeană și nu control strict asupra Donbasului. Și sigur, un proces extrem de dificil pentru Ucraina, pentru că o soluție pentru Donbas ar fi un grad mare de autonomie din punct de vedere al Federației Ruse al zonei Donbas, care ar însemna o federalizare a Ucrainei și, repet, imposibilitatea acesteia de a merge către NATO și către Uniunea Europeană, scopul pe care îl urmărește Putin. Domnul Grumaz, vă rog. Deci un prim pas a făcut în relațiile diplomatice. Formatul Normandia a ajuns la o concluzie că cele patru state care fac parte din el nu au înțeles
corect ceea ce s-a întâmplat la Minsk, în acordul Minsk 2. Deci ele se vor întâlni la Berlin ca să-și armonizeze situația. Atât timp cât Zelenski nu va vorbi cu Donbasul, nu va exista o înțelegere și o aplicare clară a lui Minsk 2. Deci la ora actuală, dacă Rusia nu va interveni și nu va interveni în asta, ea aplică în Ucraina măsuri active. Să fim foarte clari, aceste măsuri active fac parte din playbook-ul KGB-ului, deci atacuri cibernetice, mass media, etc. Tot ce înseamnă măsuri active. La ora actuală, Donbasul și Luganscu sunt cu un pas în Federația Rusă. Ia, atent, Sandu, stai puțin, că vreau să te întreb repede, dar scurt de tot, domn profesor, că ai atins un punct nevralgic. Măsurile astea active, cu presă, cu manipulare a mentalului colectiv, cu atacuri, se întâmplă și în România acum când vorbim noi? Da, în toată Europa de Est, dar sunt în funcție de fiecare stat. Fiecare stat are un set de măsuri active specifice de la Kremlin. Am înțeles. Domn profesor Troncot, aceeași întrebare. Fiți atent, domn profesor. Și care e capacitatea de contracarare a ăstora de la București? Deci rușii aplică măsurile active pe teritoriul României de la începutul anilor 90. Corect. Prin agenții de influență infiltrați în structurile cele mai importante unde se iau decizii, special au promovat o politică de a ațâța Rusia sau, mă rog, de a irita Rusia, pentru ca în orice demers politic-diplomatic Rusia să aibă acest instrument contra României. România duce o politică antirusească, România duce o politică iredentistă față de teritorii care au aparținut Rusiei, etc., etc. Deci ăsta este discursul care convine lui Putin la ora actuală și nu vă supărați, numai în urma unor astfel de măsuri active, un mare om de intelligence, cum a fost și este în continuare Putin, își permite să facă declarația care a făcut-o când a fost întrebat de jurnaliști, nu tratați, nu negociați și cu România, și a spus nu, pentru că eu tratez direct cu stăpânii lor de la Washington. Mulțumesc mult, ne întoarcem la dumneavoastră după o foarte, foarte scurtă pauză publicitară. Ne-am întors o imagine minunată, un minut trebuie dedicat, este prea frumos, George W. Bush și Vladimir Putin dansând, frate, împreună, într-o horă, într-un dans, într-o sârbă a prieteniei ruso-americane. De unic. De ce ați râs, domnul Grumaș? Ce ați găsit de râs? Ia uite, dă râne, domnul general, trompotă. Este chiar în momentul în care Putin își refăcea relația cu Statele Unite, închisese baza de ascultare din Cuba, începuse o serie de... chiar începuse să-i ajute pe americani cu atacurile teroriste. Deci era altă epocă. Discutăm ce ne-ați arătat acum, este extraordinar. Este o altă epocă, altceva la vremea respectivă. Pe parcurs s-au degradat toate chestiunile astea. Asta este politica, este geopolitica, este, o să-l vedeți acum pe Putin mâncând înghețată cu Xi Jinping la Beijing zilele care urmează, la deschiderea corect. Domnul Troncote, vă întreb și pe... Stai un pic, Sandele, că a râs și domnul Troncote. De ce ați râs, domnul general, satisfăcut de imaginile astea? Pentru că ei s-au înțeles și în perioada războiului rece, s-au înțeles și când s-a prăbușit blocul estic, s-au înțeles și după ce s-a prăbușit blocul estic și evident că se vor înțelege și de acum încolo. Important este să știe lumea cine sunt jupânii.
Aici e povestea. Cât de minunat! Întrebare cu răspuns, da sau nu? Domnul general Troncotă, s-au înțeles, domne, și în litigiu ruso-ucrainian? Nu, dar se vor înțelege, stați puțin, că mâine, poi mâine vorbesc la telefon secretarul de stat cu Lavrov. Astăzi vorbesc la telefon. În seara asta vorbesc la telefon. Sau în seara asta, da. Da, m-ați înțeles? În seara asta vorbesc la telefon și în seara asta vorbesc la telefon și Orban Victor e taman acolo, o grămadă pe ei. Bine, ok. Mulțumesc mult, domnilor generali, să vă dea Dumnezeu sănătate. Ne întoarcem pe final cu o știre foarte tare. Rămâneți alături de noi. Da, am o știre foarte tare. Femeie soldat în tranșeele din estul Ucrainei în așteptarea rușilor. Suntem pregătiți. Reportaj BBC. Băi, dramatic totuși. Acelea sunt tranșeele, ăia sunt săculeții de pe buza tranșeului. Am un final apoteotic. Asta e știrea de capcană. Acum vine finalul. Fiți atenți. Zdup, zdup și zdup. Sau cum îi cheamă? Zdup și zdup. Îi știți pe zdup și zdup? E, reprezintă la Eurovision Republica Moldova. E scandal. Nu scandal, e scandal pozitiv. Să reprezinte și România, pentru că melodia este despre legătura între Basarabia de dincolo și Basarabia de aici, între frații noștri de dincolo, de pruși și frații de dincoace. Vă las cu ei, vă spun rămâneți cu bună România, cu Răzvan și cu Radu, dacă ne ține Dumnezeu sănătoși, ne revedem mâine, 15:55. Zdup și zdup. Punk!